O cauți, o conectezi, îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Adriana. Într-o adunătură de oameni. Așa. Pur și simplu stă, e foarte închisă pe partea stângă și foarte rigidă pe partea dreaptă. De când stă acolo? Nu știu ce să-mi spună de când stă aici. Câtă energie a sufletului are? 93. Conștientizare? 67. Vrea să vorbească cu tine? Da, îmi vorbește. De fapt, este acolo pentru a-și oferi ajutorul. Este acolo pentru a îndruma, este acolo pentru a-și oferi serviciile, este acolo pentru a fi pusă în serviciul celorlalți. Și în serviciul ei? Al corpului fizic? Tace. Îl ajută? Tace. Arată-i, deschide un ecran, Amalia, dacă nu-și amintește, și arată-i că partea ei fizică și problemele cu care se confruntă. Absolut toate punctele, toate subiectele pe care ea le are de rezolvat acum. Își amintește de partea fizică acum că i-am deschis ecranul și îmi spune ceva de genul că și partea fizică face exact ce face ea. Este pusă în serviciul celorlalți. Îi place să facă asta? Îi place, dar nu mai poate. Ceva de genul o face cu ultima ei vlagă. Bun, vrea să renunțe la această... Nu e hotărâtă. De ce nu e hotărâtă? Care este motivul pentru care... Pentru că ea crede că este bine să-i ajuți pe ceilalți din puținul tău. Pentru că ea știe că așa e bine să ajuți. De când știe asta? Cine i-a spus? De mult timp știe chestia asta. De unde vine ea? Pleiade. Când a venit pe pământ, de pe Pleiade. Ia, de ce mai are în ADN-ul ei? Pleiade, Jupiter, reptilian și puțin sirusian. Dar în momentul ăsta predominant e jupiterianul. După care vine pleiadianul. Care este trăsătura ei cea mai accentuată? Corectitudinea și dărnicia. Înțeleg că dorește să renunțe la această sarcină pe care și-a ales-o, da? Nu dorește. Nu dorește? Vrea să rămână în continuare? Bine. E convinsă că e bine să ajute pe cei din jur, înțeleg. Asta este crezul ei. Bun. Noi vom merge în curând la programele ei, înmagazinate bine în câmpurile ei, ca să o facem să înțeleagă. Dar deocamdată, dacă mai are ceva să ne arate, ca să-i ajutăm partea fizică să înțeleagă mai multe, nu vrea să arate. Nu, pe întrebări. Nu. Bun. Nu știe ce să arate. Mă gândesc cum e mai bine să-i facem de programare, curățare, scanare, sau să mergem pe puncte acum până să... Puncte. Are dureri. Îi place să răspundă la întrebări. E pregătită, bine. Are dureri în partea inferioară a abdomenului, în special în dreapta. Care e cauza? Energie stagnantă, foarte multă. Nu dă drumul energiei stagnante. Și energia asta stagnantă e formată din emoțiile celorlalți, dar și din supărarea. Nu e supărare, nu știu. Nemulțumire. Nu. Se simte vlăguită, îți spun cum interpretez eu energia care mi-o arată. Se simte vlăguită, dar totuși nu renunță în a-i ajuta pe ceilalți. Nu contează că sunt membrii familiei, nu contează că sunt cunoscuți, nu contează lucrul ăsta. Și e ceva de genul, oferă din prea puținul ei
Iar chestia asta e ca și când energia asta a lipsei, cu energia asta a nevoii, cu energia asta sexual stagnantă s-a somatizat acolo în dreapta. Bun. Bun. Uite, e bine că am început cu întrebările, că înainte să curățăm, că pe urmă dacă curățăm. Așa. Sinuzită. Tot pe dreapta. Toate problemele ei sunt pe dreapta. Picioare reci, tot timpul pe dreapta mai mult. Yes. Nu miroase pericolul, dar cum să spun, când îmi spune că nu miroase pericolul, ea în sine ei știe că nu toți oamenii sunt buni. Și e un program care și l-a pus în sinusuri, ceva de genul, fie că e bun, fie că e mai puțin bun, eu tot ajut, pentru că are darul și capacitatea de a mirosi energia oamenilor, dar și intențiile oamenilor totodată în energia asta. Iar ea înainte îmi spune că mirosea intențiile oamenilor, doar că ea era prea darnică și vrea să ajute. Ceva de genul mi-a spus că foarte mult timp a mers pe premisa că oricât de rău ar fi omul, dacă îl ajuți când are nevoie, îl îmbunezi. Deși îmi spune că s-a țepuit și s-a păcălit de foarte multe ori cu chestia asta, ea a continuat să-și implementeze foarte bine convingerea asta că omul oricât de rău e, dacă îl ajuți, îl îmbunezi. Și în felul ăsta și-a pus programul în sinusuri ca să nu mai miroasă nici oamenii buni, nici oamenii răi, să-i ajute pe toți la fel. Da. Îi cade părul și nu știe cauza. Autorespingerea. A început să se autorespingă în detrimentul celorlalți. Dar nici nu este atentă la energia care o captează firele de păr. Pentru că o percep de fiecare dată când își lasă părul, nu neapărat desfăcut total, când își prinde părul așa mai larg, ea captează foarte multă energie care efectiv nu-și face timp să stea și să o integreze, să o conștientizeze, să o metabolizeze. Pentru că asta ar însemna să intre prea adânc în esența ei, iar lucrul ăsta o sperie, o zguduie din temelii. Bun, până rezolvă cauza, îi dă partea subliminală un sfat, cum să se ajute, o soluție, ceva, ca să... Să nu-i fie frică de tremurul ăla care îl simte când intră în ea. Să-și facă timp pentru ea. Nu are timp pentru ea. Nu vrea să-și facă timp pentru ea. Cu atenția pe ea. Asta mai mult cu atenția și cu grija altora, da? Pe ceilalți, da. Dar o soluție fizică, o substanță, o ceva, un remediu, un ceai, un ceva are nevoie? Ceaiuri sunt, mi-arată ca și ceai rosmarinul, dar... Împotriva căderii părului zici? Strict? Mi-a arătat rosmarin. Da, că despre asta am întrebat, despre păr. Rosmarin, da? Altceva? Mi-a arătat pelin, mi-a arătat sălcioară. Pentru spălat sau ceai de băut? Mi-a arătat mai mult cum îți bași capul în apă. Așa, bun. Brad mi-a mai arătat. Bun. E slăbuță, dar îi se depune toată grăsimea pe abdomen. Cu toate că nu își face strat protector, nu e grăsime. Își face strat protector ca să poată să reziste, să stea în picioarele celorlalți. Păi și de asta se acumulează grăsimea acolo, înseamnă. În cazul ei, da. Nu e general? Că multe persoane se vaită de asta. Nu este deși general. Sunt slăbuțe, acumulează la talie. Mi-arată ceva de genul cum la ea zona abdominală e susținerea. În mod normal te aștepta ca susținerea ei să fie picioarele. Dar la ea e zona abdominală. Cu spate, cu coccis, cu tot. Ce ar putea să facă în afară de a renunța să mai fie stâlpul altora de rezistență, ca să zic așa?
Nu e bună pusă întrebarea ta, spune spiritul ei, pentru că nu ce-ar putea să facă altceva, este singura variantă care poate să o facă. Corect. Acum 3 ani a avut o operație destul de grea. Cum arată zona ei acolo? Că apoi Acum 3 ani a avut o cumpănă. Așa. Acum 3 ani a plătit totodată și o karmă. S-au cumulat mai multe într-una singură și pentru că a avut un moment de conștientizare, i s-a oferit prelungire. Cumpăna asta oarecum cum să mă exprim eu? Adică era să plece, gata să plece, dar corect, cumpăna asta era mai spre finish. Adică nu era o simplă cumpănă și în funcție de cum ești din cumpăna asta, intri pe câte o linie de potențial. Deci la cumpăna asta, la cumpăna care mi-o arată, nu mai văd nicio linie de potențial. De asta spun că era cam pe finish. Deci era aproape sigură, dar conștientizând un strop... În ghilimele era pe finish treaba, dar a avut un moment de conștientizare și și-a făcut o promisiune, ceva de genul, dacă scap și din asta, o să fac nu știu ce. Și în momentul ăla, spiritul i-a zis, ok, bine. Exact așa mi arată, ok, bine. Păi da, dar ea e conștientă de ce a promis? Că dacă nu-și ține promisiune... Nu mai este conștientă, tocmai de aceea tot timpul îi vin în realitatea ei oameni care să-i reamintească că trebuie să se ducă în interiorul ei. Frica de șofată, de unde vine? Dintr-o viață anterioară în care un copil i-a murit, era în mașină cu un copil, copilul ei șofa și din cauza accidentului n-a fost provocat de copil, mi arată mai multe mașini ciocnindu-se frontal. Copilul a murit instant, în schimb la ea a mai durat până a murit și încă aud scârțitul ăla de roți, încă aud de-astea, cum le spune, fiare contorsionate, cum se mișcau pe acolo. Da, aud și un fel de, cam cum sună, ca un fel de alarmă. Nu, ar fi salvarea în zilele noastre. Nu seamănă cu salvarea, dar tot așa e un sunet parcă mai înfricoșător. La un moment dat percep că ia foc, iar ea de fapt moare din cauza incendiului. Și copilul moare? Copilul a murit pe loc. Iar ea a văzut chestia asta. Și ea șofa? Nu șofa, ea era în dreapta. Copilul șofa. De atunci e o frică foarte mare instalată la ea. Regăsești copilul de acolo în viața ei actuală? Nu. Nu mi-arată niciun cordon către nimeni dacă mă întreb lucrul ăsta. Bun. Înainte dorea moartea soțului cu care a avut karmă grea, după cum am înțeles. Cred că e un program pe care l-a avut și mama, bunica, din partea mamei și l-are și sora mea. Care e situația? Deci, înainte dorea moartea soțului cu care a avut o karmă grea. Nu, a rămas cu senzația asta, nu că îi dorea moartea, l-a omorât în câteva vieți. Păi asta zic, că vine de undeva senzația asta pe care... l-a omorât în câteva vieți, cu satisfacție foarte mare chiar percep. Da, asta acum are probleme așa mari cu el, nu? Corect. Și are karmă grea, așa cum a văzut în prima. De aia se și vedea la mormântarea lui, pentru că după ce l-a omorât, nu a fost depistată și chiar a fost la mormântările lui. Într-una chiar l-a îngropat ea. Păi ea are pe conștiință o vinovăție, înseamnă mare. Dacă îi se repetă imaginea asta, după părerea mea din... Aș zice mai degrabă satisfacție, n-aș încadra-o la vinovăție. Dar totuși, uite, acest program zice și bunica și mama și toți. Când dorește, cred că la asta se referă, că dorește moartea soțului.
Nu doar ele au făcut, nu doar ea a făcut lucrul ăsta, și ele au făcut lucrul ăsta și mai înaintea lor au făcut lucrul ăsta. Spiritul ei îmi spune că au fost renumite femeile ca și odată ce bărbații le supărau, le punea capac. Înțeleg că au karmă cu surorile, cu bunicile, cu mamele, cu toate surorile ei. E karmică, nu? Nu mi-arată acum dacă e karmic. Nu mi-arată dacă e karmic. Păi Nu. s-au curățat cordoanele, cred că. Nu mi-arată că e karmic și spiritul ei spune că nu e karmic neapărat. E pur și simplu face parte din transgenerațional. Ok, a preluat și din karma lor ea, dar e ca și când mi-arată karmă personală, karmă individuală. Adică nu a făcut bunica și trage aponoasele, sau a făcut bunica și s-a transmis la mamă și mama transmite la ea. Nu, mi-arată că fiecare cu mortul ei, mă scuzi pe expresie. Da, adică în familiile în care au trăit, obișnuiau să facă aceste gesturi fiecare în parte, a? Corect. Că au moștenit una de la alta, am înțeles. Pe vremuri mi-arată că de la bunica încolo, mi-arată majoritatea foloseau otrăvuri sau venin. De șarpe? Da. Adică ceva de genul moarte sigură și... Rapidă. Moarte sigură, rapidă și ele scăpau nevinovate, că nu erau prinse. Da, că nu se cerceta, atunci nu era posibilitatea să se constate. Și oricum, cum să spun, femeile respective, după ce mulgeau veninul șarpelor, omorau șerpii ca să iei ca probă, eventual de. Ca probe? N-am înțeles. Că dacă mureau? Mi-arată cum mulgeau veninul de la șerpii respectivi și nu una, 3 femei mi-arată din transgeneraționalul ei care făceau lucrul ăsta. Deci mulgeau veninul șarpelui. Da. După ce mulgeau veninul șarpelui, ele omorau șarpele. Așa, și ce făceau cu el? După ce dădea veninul oamenilor, 2 dintre ele percep că scotea cum ar veni, împingea în capul șarpelui, scotea dinții, îi mușca, băga dinții șarpelui în picior, dar de fapt șarpele era mort când făcea chestia asta. Să zică lumea că l-a mușcat șarpele. Corect, și arăta și șarpele. Acum am înțeles. Iar ele scăpau nevinovate, dar știi ce e interesant? Nu văd la niciuna remușcare. Erau mulțumite că au scăpat de ei, de problemele cu ei. Unele dintre ele erau foarte viclene, spune spiritul ei. Altele erau foarte mândre, foarte orgolioase și nu suportau să fie jignite de bărbat, nu suportau ca bărbații să le iasă din cuvânt. Nu neapărat, inclusiv dacă mi-arată că bărbaților bea, dar mi-arată în comparație cu alți bărbați, mi-arată că beau damigene de vin, ai lor bea o carafă și ele erau ofuscate și ofensate maxim de chestia asta. Am înțeles, erau mai pretențioase, adică mai exigente, da. Corect, tocmai de aceea niciuna n-a avut o căsnicie fericită, niciuna n-a avut o căsnicie bună, benefică pentru ele. Nici atunci, nici acum. De la ele încoace. De la ele încoace. Adică nici bunica, nici mama ei, nici ea. Dacă mă întreb pe mine, nici sora nu cred că... O duce prea bine. Da, nu, dacă mi-a povestit mie înainte să intri tu. Da, câteva aspecte. E posibil să o ducă bine acum, dar eventual până acum n-a fost bine deloc. Nu, aparent o duce bine, dar nu e mulțumită, știi? Da, bun. Și fratele mic îi reproșează tot timpul ceva, nu mai vorbește cu ea de la o vreme chiar deloc, decât bună ziua și așa, și ea nu înțelege, pentru că i-a ajutat tot timpul. Energetic, fratele percepe că îi se cam taie energia, rația, sursa, ajutorul. Iar chestia asta se voiește a activa vinovăția în ea și se voiește a activa rana salvatorului din ea.
Probabil că vrea să-și plătească vinovăția pe ei de atunci. De le-a dat atâția bani până acum și i-a ajutat atât. A făcut-o din bunătate. Nu, mă repet, Nu ea conform karmei, nu? Nu are nicio treabă cu karma. Sunt două aspecte separate din câte ai povestit până Da, acum. Da, corect. am înțeles. Ea tocmai de aia nici nu divorțează, pentru că ea nu a înțeles de fapt de ce și faptul că a plecat, mi-arată că a plecat, s-a depărtat de el în fizic aici, iar ea nu are nicio chestie de remușcare, de iubire, de dorință să se întoarcă la el, de dorință de a continua, nu are nici măcar senzația de a comunica cu el. Adică percep că în momentul când ar trebui să comunice cu el, ba o doare burta să duce la WC-ul, ba o doare burta și face un ceai, ba o doare brinichiul să așează în pat, adică... Păi da, că e imposibil să stea cu el, nu poate să stea nimeni cu el, pentru că e foarte ciudat, e foarte dificil, e foarte... Bineînțeles. Agresiv, e foarte, nu se poate sta cu el. Evident, de asta l-a și omorât. Păi de asta zic, da. Și el are înregistrat în el dorința aia de răzbunare, de a-i face rău, de aceea, probabil, și el nu poate stea cu el, normal. Deci, asta e cauza și efect, da. Bun, deci despre frate ai zis. Bunicii din partea tatălui au lăsat niște terenuri. Dacă e bine ca noi, frații, să facem taxe de succesiune după tatăl nostru pentru a intra în posesie și pentru a vinde partea noastră în aceste terenuri, dat fiind faptul că bunicul a blestemat pe cei care vând pământul acela. Cum vezi acolo? Ce e bine de făcut? E blestemat pământul? E un paznic pe acolo? Sunt mai mulți paznici pe acolo, ba mai mult de atât percep și sânge. E moștenit din străbunicul, na? Iată. Dacă mă întreb pe mine, cred că bunicul încă mai dă târcoale pe acolo, la cum percep eu amprentele astea pe aici. Și oricum, și dacă nu dă târcoale, am văzut ca un fel de ritual care l-a făcut cu sânge, cu sângele lui pe terenurile astea. Da, a făcut niște blesteme, oricum, sau se știe, zice. Gardieni sunt foarte mulți, dar și bunicul e pe acolo. 50 arată beneficitate. Și oricum, știi care e faza? Că în momentul... Deci, pământurile astea mi le cumulează cum ar veni într-un pătrat. În pătratul ăsta îmi arată că din toți care sunt ca moștenitori la succesiune, îmi arată două colțuri opuse, ea și sora ei. Colțuri opuse mi-arată, să ne înțelegem. Adică una într-o parte, una într-o parte. Dar nu e una lângă alta să zici că, măi, din pătratul ăsta am face curățare și curățăm încă un pătrat partea lor și restul punem gard energetic și nu să intră, n-avem treabă, nu nimic. Deci îmi arată că ar moșteni una în colțul ăsta, una în colțul ăsta. Adică, cum să spun, s-ar curăța, dar tot ar avea tot timpul... Se intersectează cu cel al fraților, pământul. Nu sunt una lângă alta ca să poată să curățe. E ca și când într-o cameră, da, eu locuiesc cu tine, Ioana. În porțiunea ta este curățenie, deci camera este, să ne înțelegem, perimetrul spereții. Tu în partea ta ai avea curățenie lună, în partea mea ar fi mocirlă. Fără să vrei, mocirla mea te impactează și pe tine. Da. Ok, că nu te impactează, nu e la tine jegul care e la mine, dar tot mai să scurge cât un Care ar fi rezolvarea, Amalia? Să cadă de comun acord cu toți, să curețe terenul, să facă întâi actele sau să curețe întâi terenul? Da, dar nu este cum să spun? O ordine. Nu. Mi-arată pe ceilalți ca și când, ca niște oi rătăcite, oi pierdute, oi...
Nu-i poate aduna să se înțeleagă cu ei, să acționeze? Și dacă le-ar cere acceptul, ar cere un accept, îi percep foarte religioși pe majoritatea. Și nu cred. Și dacă i-ar da un accept, i-ar da un accept fără ca ei să înțeleagă ce anume se face. Și n-ar avea efect. Ar avea efect pe termen scurt. Deci, în concluzie, beneficitatea are 50% să facă succesiune. Ar găsi vreo soluție prin care și dacă mă întreb, ca și, deci 50% să facă succesiune. Dacă mă întreb, după ce a făcut succesiunea, să-l vândă, compatibilitatea cu chestia asta este 0%. Și ca să stea împreună acolo, nu cred că e posibil, sau să-și facă ceva acolo, casă sau ce? 0%. Ok, sper că s-a înțeles. Așa, la sfârșitul acestei luni încheie activitatea la locul de muncă și aș vrea să întoarcă, aș vrea să nu se mai întoarcă, nu, dacă e benefic să se mai întoarcă în Germania, pardon. 53%. Și Olanda are beneficitate 57%. Dar este mai degrabă, spune spiritul ei, îi oferă decizia de a alege. Pentru că atât Germania cât și Olanda îi va oferi, conform alegerii ei, îi va oferi o lecție. Lecțiile, spiritul ei spune să ne înțelegem, lecțiile pot fi atât urâte, cât transformaționale, din care înveți ceva, cât și niște lecții foarte frumoase de viață. Deci depinde de a cum privești, în ambele. Deci ambele îi vor oferi lecții. Nu vrea să-mi spună dacă sunt bune sau dacă sunt rele, dar spiritul ei a ținut să specifice, să ne înțelegem. Lecțiile pot fi atât rele cât și foarte frumoase. Depinde cum privește ea și câtă schimbare. Dar transformaționale pentru ea. Important este să le accepte, am înțeles. Ca să se transforme, da? Important este filtrul prin care vede și va vedea ea lucrul ăsta. Da. Nu e ușor. Prisma ei și punctul ei de observație a experiențelor ăstora. Bine, mai am un punct, dar asta este după ce curățăm linia de potențial. Așa, mergem acum mai departe. Amalia, hai să vedem dacă a făcut ceva contracte, dacă s-a conectat cu ceva câmpuri cu asta. Și hai să, Adriana, te rog să rostești în gândul tău că dorești acum să chemi, dacă mai a apărut ceva, vreun contract, vreo entitate cu care ai fost conectată vreodată și nu ai reușit să te deconectezi până la acest moment. Dacă mai ai contracte cu cineva, să vină acum în fața voastră, că număr eu până la 3, absolut toți, cu toate, copii, puncte sub puncte, holograme, tot. 1, 2, 3. De oriunde, de oricând, din viețile trecute, ascunși pe undeva. Un reptilian a venit. Așa. Are o foaie în mână în formă de papirus în care inhibare inimă. Inhibare emoțională de desubt. Și stagnare magnetică. Atât. Stagnare magnetică, pe traducere, spune spiritul meu, înseamnă că câmpul ei magnetic e cam la limită și de obicei sub limită. Deci clar și la împământare nu simțeam mai nimic. Adică nu interacționează cu energia Pământului. Cu magnetismul, magnetismul da, în general. Și de cele mai multe ori ăsta poate fi un factor de cădere a părului, ăsta poate fi un factor de agitație și de confuzie. Deci pe lângă ăla poate să se adauge și ăsta, da? Foarte bine, Maria. Și este deblocat contractul ăsta în urmă cu, să zic,
3 luni, 4 maxim. Până atunci a fost invizibil, da? Corect. A avut o conștientizare revelatoare pentru acum 3-4 luni. În urma unei discuții a făcut un declic, un aha. Bun, e pe drumul cel bun. Da, dar are, drăguța, multe în spate, asta este, trebuie să... Exact ce spuneam la început, că la ea e de durat. Bine. Ar putea, acum l-ar de la ordinul spiritului ei. În schimb, spiritul meu spune exact așa, da, într-adevăr, orice proces este de durată. Doar că noi, foarte mulți dintre noi, omitem să ne ascultăm corpul fizic. Zice, nu mai vorbim de subtil, de suflet, de spirit, zice nu, astea zice le lăsăm deoparte, zice astea încă pentru foarte mulți umani sunt subiecte tabu, zice, dar corpul fizic este viu, corpul fizic îți vorbește dacă înveți, nu dacă știi, dacă înveți să-l asculți. Corpul fizic îți spune când îi e foame, corpul fizic îți spune când îi e sete, corpul fizic îți spune câtă apă să bei, nu că îți spun medicii să bei 2, 4, 6, 8 litri, că nu ești vacă, nu ești animal. Corpul fizic îți spune când să dormi, când e benefic pentru tine să dormi. Nu ce-ți spun medicii că trebuie să dormi de la ora cutare la ora cutare, pentru că mi-arată niște procente. Sunt anumite persoane mai în vârstă care mi arată procent că dorm de la 7 seara la 12 noaptea, pentru ei e suficient. Sunt anumite persoane care adorm de la 10 la 2 dimineața, pentru ei e suficient. Și mi arată diferite fuse din astea orare, diferite intervale orare care e cam pentru fiecare și spune că nu neapărat, zice, da, ok, corect, metabolismul, dar asta înseamnă că sunt nevoile corpului fizic. Și deci fizicul îți vorbește. Așa cum le ascultăm pe astea cu simțurile, cele 5 simțuri, să ascultăm și... Corect. O altă chestie, zice că în momentul în care corpului fizic îi lipsește ceva, îți vorbește prin pofte. Dacă vede că nu-i asculți poftele, îți vorbește prin imagini. De exemplu, când poftești să mănânci dulce, la un moment dat nu știi ce se întâmplă cu tine, pentru că nu pentru mulți pofta de dulce înseamnă același lucru. De cele mai multe ori sunt unii care ei într-adevăr nu mănâncă dulce și ei și-au dat seama că prin pofta de dulce asta înseamnă să-și îmbrățișeze corpul fizic. Să simtă dulceața printr-un fel sau altul. Corect. Mi-arată foarte multe, adică mi-arată că e, cum să spun, corpul fizic este o entitate cu mai multe entități și mai multe entități și mai multe entități și fiecare vorbește, e ca și când ar fi, mi-arată mecanismul unui ceas. O rotiță mare cu încă 10 mai mici, care aia mică de la aia mare și mai mare și mai mare și mai mare și tot așa, știi? Adică fiecare are... Se învârt în ritmul lor. Și trebuie auzite, trebuie ascultate, trebuie înțelese. Pare greu, dar nu este greu. Spune că la început e puțin dificil. Zice, zice, hai să o luăm pe corecte. La început e foarte dificil. Dar după aceea, cu cât începi să vrei să-l asculți, cu atât mai mult te obișnuiești și te împrietenești. Maria, dar nu e ușor deloc. Păi, uite, mă gândesc acum la persoanele care sunt nevoia să mănânce din ce în ce mai mult și se îngrașă, dar nu iau nicio măsură. Nu ia nicio măsură că nu vrea. Dar în momentul în care mănâncă sunt nevoia să mănânce, deci iau o lipsă înăuntru și trebuie să o umple și nu știu cu ce să o umple. Și o umple cu mâncare. Da. Corect. Au un gol emoțional pe care ei ce au nevoie. Spune că în momentul în care persoana respectivă mănâncă, spune că subconștientul îi aduce din inconștient în conștient imaginile cu trauma respectivă, dar mulți nu vor li se pare prea dureros să stea să intre acolo. Și ei spune, chiar dacă nu recunosc, garantat 100% e același lucru. Mi-arată cum mănâncă și ei, chiar dacă nu se gândesc la acel ceva, dar nu-și dau seama. Corect. Gata, am corect. Dar înțeles. Spune că
majoritatea își dă seama, dar nu vor să recunoască, nu vor să spună, pentru că au senzația că dacă spun și dacă vorbesc, retrăiesc. Cu toate că ei retrăiesc de fiecare dată că mănâncă chestia aia, doar că nu vor să exprime, o țin în ei și mai rău le face. Pentru că dacă ar exprima, ar scăpa de ea, da? Ar conștientiza-o și corpul imediat ar face un declic, adică ceva de genul gata, stop. Super. Da, bun, foarte bună informație, Amalia, mulțumim. Unde am rămas? Ars, acea înțelegere, ce era? Și-a recuperat energie, contract, și-a recuperat energia de acolo, a purificat-o și a adus-o în interiorul ei. S-a mai luminat și hai să mergem să vedem scanarea. A început deja să-i facă curățarea, foarte multă energie negricioasă pe partea dreaptă a capului, pe partea dreaptă a abdomenului, foarte multă energie negricioasă, de fapt zici că e vânătă pe partea stângă, ți-am zis, de sus până jos, pare, cum să spun, parcă centrii ei energetici după partea stângă parcă nu funcționează. Sunt culoarea e fadă, energia care o transmite e fadă, e... Da, pentru că avea acolo la inimă ce avea și... Ia larve astrale din intestine, ia larve astrale din ficat, din stomac și din picioare, predominant talpa piciorului drept. De la inimă avea ceva. Vezi dacă are ceva, vreun program mai vechi, mai... N-am ajuns la programe încă, e la energie. Mă uitam după sigilii, după implanturi. Da, în zona mijlocului s-a activat un implant odată cu contractul în formă de seceră. Dar e cum să spun, secera asta e de la interior către exterior, adică ai avea senzația că dacă tragi de mâner dinăuntru în afară, secera asta i-ar reteza coloana vertebrală, știi? De aici și durerea de rinichi, de aici și senzația de tăiere de spate care o are câteodată, de aici și senzația de frisoane care o are câteodată, atât pe spate cât și în picioare. De aici și senzația de agitație. Îi percep, îi mai scoate din ochiul drept ca un fel de lentilă blocatoare. Mată. E o lentilă mată. Nu o lasă să vadă oportunități. Doar ochiul și la fel. E pus, odată ce s-a activat contractul ăsta, a venit reptilianul și a pus-o. Și, cum să spun, ar trebui să-și dea seama că a avut probleme cu ochiul respectiv. În noaptea i-a pus, văd, implantul ăsta la ochi, dimineața s-a trezit cu mâncărimi, cu usturimi, cu scățimea ochiului și a crezut că a tras curent. A zice și puțin inflamat, cam senzația când faci, hai să zicem în termeni populari, ulcior. Ulcior, da. O inflamație acolo locală. Ai avut vreodată, Adriana? O singură dată. O singură dată. Păi o singură dată e suficient. O singură dată. Atunci ți l-a pus pe ochi. Da, probabil atunci. Așa, scoatem, curățăm, eliberăm, transformăm, destructurăm, deci recuperează energia de la toate cele. Și mai departe. Mai departe, i-a scos spiritul ei și energia aia blocatoare din partea dreaptă.
Îi scoatem programele. Vorbea spiritul meu cu spiritul ei. Ce să-i facem întâi? Să-i reașezăm și să-i realiniem centrii energetici sau să-i scoatem programele? Și spiritul meu a zis nu, întâi programele. Are emoții, programe, hai să vedem. Dai comanda, Adriana, ca toate emoțiile, toate programele, toate blocaje, tot ce mai este întunecat acolo să iasă la suprafață, pentru că ești pregătită să le transformi, să le eliberezi, să le scoți în afara ta sau înăuntru tău, să le transformi în energie pură. Și frică, hai să vedem ce vinovăție, are. Confuzie, lene, nu știu, nu pot, nu sunt capabilă, nu sunt în stare, după peste tot. Neîncredere în ea să scoată. Stai. Rezistență la schimbare, neîncredere, amânare, îndoială, neputință. De sus până jos. Bun. Durere, stomac, gât, ovare, ficat. Ură, inimă, autostimă scăzută, inimă, devalorizare, inimă, pancreas, bilă, splină, duritate, răceală, imposibilitatea de a spune nu, sânge, sistem tegumentar, sistem endocrin, frica de viață, gât, sâni, stomac, șolduri, genunchi, tibiile picioarelor, călcâie, amânare, gât, stomac, vezică urinară, genunchi, rușine, abdomen, parte genitală, picioare, rinichi, frică de viitor, rinichi, regret, tristețe, milă, plămâni, coloană vertebrală, ceafă, cap, mândrie, lăcomie, avaritate, puțină, rău de tot, dar eu scoate și pe asta, din gât, din intestinul subțire și din degete, păcăleală, da, păcăleală, ochi, gură, nas. Și acum de la sinusuri percep că îi scoate ca două de-astea de punem la sticle, ca două doape mici, băgate în sinusuri. Asta îi provoca și senzația de nas umed și îi provoca durere de frunte și de ochi câteodată. Și mai scoate dispreț, furie și resentimente din ficat, din zonă genitală și din plămâni. Și Și vezi programul ăla de a mai ajuta pe alții așa, dacă a reușit să-l desprindă de acolo, că e de pe Pleiade, de pe Jupiter, de pe unde era. La început l-am găsit. Că ea vrea să-l scoată. Dacă mai e ceva în sensul ăsta. Nu, m-am mai uitat. Și nici spiritul ei nu zice nimic. Ego, orgoliu, trebuie să-i reglăm astea. Ego-ul ei e destul de mic, dar nu foarte mic. Orgoliu nu, mândria a fost la ea. Ai scos nu mândria. Orgoliu. Da, ai scos mândria, știu. Da, nu. Ok, foarte bine, foarte bine. Bine că a permis să le scoți pe toate până la urmă. Așa. Să vedem pe linii de potențial ce are de suferință de acolo, ce proiecte mai avea, ce... Salvator. Așa, de acolo, să-l scoată și de acolo, mă așteptam să fie, să-l scoată pe Salvator de acolo, să curețe, să destructureze tot, prin conștientizare și intenție,
să lumineze și să-și propună, iată, vrea un alt serviciu bun, benefic pentru ea, să-ți propui acum, Adriana, pe lângă sănătate, echilibru, înțelegere cu toată lumea, armonie cu întreg universul și ce mai vrei tu, să-ți construiești, să rezolvi cu actele de la terenuri, să fie înțelegere și pace între voi ca să ajungi la un rezultat benefic pentru toată lumea. Pune-ți, te rog, așa. O chestie foarte importantă, o specifică spiritul ei aici pe linia de potențial, pentru că am perceput-o, își pune când Germania, când Olanda, când pe amândouă, când Germania, când Olanda, când pe amândouă. Păi, dar nu e hotărâtă nici în realitate, am văzut. Da? Exact. Iar spiritul ei spune exact așa, nu intru în alegerile tale, dar te susțin 100% în orice alege. Zice, pot să-ți dau doar un imbold și un pont. Zice, nu gândi cu rațiunea. Zice, alege cu inima. Nu te du unde crezi tu că e bine, du-te unde te cheamă inima. Să-și asculte inima, da. Aici, corect. Aici e o... Chiar dacă rațiunea, ok, tu alegi ce spune inima, chiar dacă rațiunea va veni să-ți aducă argumente pro, contra, de tot felul, zice, ascultă-ți inima. Da. Mergem în locul în care îți face inima să tresalte și în care îți produce puțin entuziasm în inimă. Dar cu mențiunea fără a se sacrifica pentru cineva sau ceva. Te rog să-ți propui asta, Adriana. Că ai subliniat de multe ori la început că nu mai vrei să te sacrifici, să dai, să faci la toți, să-i ajuți pe toți. Deci, în condiții echilibrate pentru toată lumea. Într-un mod egal, corect. Spiritul ei menționează o chestie foarte importantă. Spune exact așa, în momentul când ești în inimă, zice, e aberant să credeți că inima nu spune nu. Pentru că și inima, în momentul când vrea să refuze ceva, pur și simplu arată repulsie, arată o chestie. Zice că poți să faci diferența între lucru benefic, care ți-l spune inima pentru tine, și lucru nebenefic. Bun, deci propuneți, Adriana, să poți să faci diferența asta. Că nu e ușor ce zicea Maria acolo, o să facem. Da, să simți ce e bine. Așa, bun. Când termină acolo cu liniile de potențial. Nu, asta a rămas să facă alegerea, a rămas să se gândească. Bine. Acum egregoare, conștiințe colective. Astrale inferioare, entități, câmpurile lor, tot ce are, să se deconecteze, să-și recupereze energia de acolo, să șteargă toate urmele, pentru că dorește să nu mai se lasă păcălită, să atrasă în aceste câmpuri joase și manipulatoare, oricare ar fi ele, să rămână cu atenția în interiorul ei și pentru situația ei personală. Să chemăm persoanele din prezent și la un loc și pe celelalte, să vedem dacă mai s-a conectat și cu transgeneraționalul, să-și mai curețe odată cordoanele pe care le consideri tu încărcate. Are și cu transgeneraționalul și cu vii cordoane, dar nu îi le percep negre. Bun, să le mai curețe odată. Acum, Adriana, în gândul tău rostești, doresc acum și aici să destructurez tot ceea ce am creat greșit, neplăcut, le-a creat suferință celorlalte, da? Celorlalți, tuturor care au venit în jurul tău acum, cu gândul, cu vorba și cu fapta, din toate timpurile până în prezent. Le destructurezi, adică ca și cum ai înțeles cât rău le-ai făcut lor tu în anumite situații, cu inima, să simți că îți dorești din inima, Adriana, să ștergi, să anulezi, să luminezi aceste cordoane cu iubirea ta, astfel încât să se evapore toată această negreală de pe cordoanele tale cu toate persoanele care mai ai încă în încărcătură din trecutul tău. Îi ștergi și spui așa, vă iert, vă accept, vă eliberez, mă iert, mă accept, mă eliberez, acum, în fața voastră. Vă rog să faceți și voi la fel și să vă căutați în adâncul sufletului valorile, comorile voastre pentru a vă salva
a vă înțelege, a vă iubi și căutați-vă spiritul personal ca să vă susțină și să fiți integri, să nu mai apelați rătăcind prin univers, ci doar la spiritul vostru. Ambelor părți le-a spus da. Și dacă vă constați ceva deosebit pe acolo care vrea să conștientizeze, bun. Acum chemăm spiritul, Adriana, ți-ai exprimat intenția să-ți simți, să-ți percepi spiritul, cheamă-te rog și spune să te atingă pe corp că dorești să-l auzi, să-l simți și să colaborați de acum încolo, permanent. Și ne spui și nouă dacă vrei, dacă nu. Ne auzi, Adriana? Da, bun. Pe mâna stângă. Și pe ceafă, da. Pe mâna stângă foarte puternic am simțit. Foarte bine, Adriana, foarte bine. Acum hai să facem și împământarea. Mulțumim spiritului tău că s-a făcut perceput și îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie. Cu toată iubirea ta și recunoștința, simți cum se adâncesc, cresc până în centrul pământului, cu mulțumire și recunoștință pentru susținerea pământului. Și observi, Adriana, această lumină puternică și simți magnetismul pământului prin tălpile tale. Te vizualizezi acum ca fiind un canal de lumină până în creștetul capului și te umpli de această putere, încredere, stabilitate. În toate celulele tale, în tot corpul tău fizic, în toate câmpurile tale și dai comandă, greșit spus, îți exprimi intenția că dorești să îți reglezi centrii energetici și câmpurile tale și toate circuitele energetice și din creștetul capului un alt fascicul de energie. Caută frecvența ta pe sursa de unde ai venit, sursa vieții, da? Sursa primă și conștiința universală. Îți cauți matricea originală cu toate valorile tale. Mai avea Amalia conexiunea cu pământul și cu sursa? Bun, acum le întărești, iată, Adriana, le mai aveai, le întărești acum și vezi lumina groasă și simți această putere, această libertate și toate capacitățile tale. Te întorci în interiorul tău și activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele 3 părți. E integrată deja. Foarte bine. O comandă în plus nu strică și să-i, încă o dată, Amalia, te rog să te uiți la recuperarea centrilor, da. Și acolo zona de dreapta jos, dacă se poate rezolva. Conglomeratul ăla de energie să se dizolve. Gata. Așa. Bun. Am atins și punctul ultim pe care îl aveam când am fost la linia de potențial. Ți-am spus să spui, dacă mai poți să-ți repeți acum, Adriana, reformulez, că accepti un job să apară de oriunde, de oricând,
în folosul tău, cel mai benefic pentru tine, ești dispusă să accepti și un al treilea, iată că aveai deja două, și un al treilea job, că ai zis, ți-ai exprimat intenția asta, că ai vrea să găsești ceva care să-ți facă, să-ți aducă mulțumire și satisfacție și să fie plătit bun și bine și tot ce-ți mai dorești tu. Iată o altă variantă de job, ca să zic așa, pe linia de potențial. Ăsta era ultimul punct. Emisferele dreapta-stânga să fie echilibrate, îmbrățișate, că are mare nevoie să se simtă, să se audă, să se perceapă, să fie în armonie. Aici. Hmm? S-au echilibrat, aici s-a făcut tot. Bun. Curățat casa și ce ai? N-ai mașină, Adriana, da? Nu mai am, nu. Așa, curățat casa. Ai avut de vânzare vreo mașină tu în prima? Nu. Bun. E pentru radiere, nu mai. Bun, am înțeles. Curățat casa și câmpurile, să șteargă din câmpuri orice amprentă, orice rest de informație rămas din vechile programe, să șteargă pentru totdeauna, să se reorganizeze și să curețe casa. Cu cine locuiești tu în casă, Adriana? Cu mătușa mea, la mătușa mea în casă locuiesc. La mătușa ta în Germania, da? Nu. Păi la nu. mătușa mea în România locuiesc. Păi nu, da, acum tu ești în Germania. Acum sunt la bătrâna din Germania, Așa. pe care îmi îngrijesc. Asta spațiul tău. vedeam eu. Da, Păi spațiul ei îl curăță. Și... Adică mă tot uitam că nu-i curăță o casă întreagă. Cum... Da, îi curăță partea ei, dar în România o să vină curând și o să stea la mătușa ei, zice. Da. O să-i curețe și acolo când va sta. Când va Momentan ajunge. nu stă. Bine. Robinetul abundenței. Curge. E ok momentan. Nu e nimic în neregulă cu el. Recomandării a făcut destule, așa că vezi cât la sută s-a recuperat energia sufletului 100%. și conștientizare, că aici era mai... 87%. Bun. Metabolizare câte zile are? 10 zile. Bun. Adriana, dacă mai ai întrebări, nelămuriri? Nu. Cum te simți? Cum te simți? E vreo schimbare față de început? Bine. Foarte bine mă simt și recunoscătoare și spiritului și dumneavoastră. Bun. Te-ai regăsit, da, în descrierea Da, ei? în tot Și ce ai a zis Amalia. conștientizat foarte multe, cred. Da. Bun, acceptul de publicare, dacă ne-l dai. Da, sigur că da. Mulțumim. Da. Vă deconectați. Mulțumesc și eu. Mulțumim. Cu plăcere. Vă deconectați de tot și de toate. Închidem aici toate portalurile, tăiem toate legăturile.